Cum se citește Biblia? Ai nevoie de un verset sau un pasaj pe care dorești să-l cauți și să-l citești, dar nu știi cum? Privește acest video și îți voi arăta. După cum cunoaștem, Biblia este formată din două testamente, Vechiul Testament și Noul Testament. Vechiul Testament este scris din 39 de cărți, iar Noul Testament din 27. Fiecare carte a Bibliei are un număr anumit de capitole. Spre exemplu, Evanghelia după Matei, 28 de capitole, după Marcu, 16 și așa fiecare carte din Biblie. Unele au doar un capitol, sunt foarte mici. Ca să găsești mai ușor cartea de care ai nevoie, tot aici scrie pagina la care găsești această carte. Spre exemplu, avem nevoie de Evanghelia după Matei, pagina 923. Pentru aceasta, deschidem Noul Testament și căutăm pagina 923. Am deschis cartea Evanghelia după Matei. După cum ați observat, pe fiecare pagină a Bibliei sunt niște cifre mai mari. Acestea, de fapt, sunt numerele capitolelor. Spre exemplu, acesta este capitolul 2, capitolul 3 și capitolul 4. În momentul în care dorim un anumit verset într-un anumit capitol și carte, căutăm în felul următor. Ne uităm în lecția biblică, dacă o avem, sau pur și simplu dorim un anumit verset. Spre exemplu, avem întrebarea numărul 3. Ce a spus Iisus cu privire la cei care zic, Doamne, Doamne? La Matei 7:21. Căutăm capitolul 7 de la Matei. Acesta este capitolul 7. Însă versetul 21 este pe pagina următoare. Și aici scrie: nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în ceruri. Iată așa, foarte simplu, se caută versetele în Sfânta Scriptură. Vă mulțumesc pentru atenție și Dumnezeu să vă călăuzească în studiul Sfintei Scripturi.